Mă cheamă natura, mă cheamă natura. Exact cum povestea nepoțica mea, că pe ea o cheamă jungla. Doar că astăzi pe mine mă cheamă natura. Și iată-mă aici, în pădure, unde am venit să mă bucur de liniște și de aer curat, așa cum vă povesteam și în alt videoclip despre nepoțica mea. Și când natura te cheamă, mergi. Mergi, respiri și lași ochii să caute. Astăzi am căutat o plantă mică, agățăcioasă, pe care poate ați călcat-o de sute de ori, fără să știți ce comoară ascunde. Se numește lipicioasă și din ea vom face astăzi 3 lucruri. O băutură vie, enzimatică, din planta proaspătă, capsule din plante uscate și în curând, într-un videoclip următor, o tinctură. Uite-o aici, mică, discretă, aproape timidă printre celelalte plante. Lipicioasa se recunoaște după tulpina pătrată, acoperită cu perișori mici, cu cârlige minuscule. Exact de acolo vine numele. Dacă o atingeți, se prinde de haină, de mănușă, de orice trece pe lângă ea. Frunzele cresc în verticile, câte 6 până la 8 în jurul tulpinii, ca razele unei stele mici și verzi. Florile sunt atât de mici încât aproape nu le vezi, alb, gălbui, sfioase. O găsim în locuri umbroase, la marginea pădurilor, pe lângă pârâuri, pe lângă garduri, primăvara de vreme și toamnă, când e fragedă și bogată în tot ce are de oferit. Recoltăm înainte să înflorească, de preferat dimineața, când roa s-a uscat deja. Această plantă mică și agățăcioasă are un talent special. Iubește sistemul limfatic. Și sistemul limfatic, dragii mei, este rețeaua tăcută de curățenie a corpului nostru. Lipicioasa stimulează circulația limfei, ajută la decongestionarea ganglionilor, susține ficatul și rinichii în eliminarea toxinelor. Este diuretică blândă, fără să epuizeze. Este antiinflamatoare și depurativă a sângelui. În fitoterapia tradițională europeană, lipicioasa era prima plantă recomandată în începutul primăverii, prima cură, primul ajutor după lunile grele de iarnă. Și extern, același preparat, același ceai concentrat, face minuni pe pielea iritată, roșie, sensibilă. Compresele calmante, clătiri pentru păr, dar despre asta vorbim mai târziu. Pe drum am întâlnit o plantă asemănătoare cu lipicioasă, însă nu este lipicioasă. Are frunzele dispuse în verticile exact ca lipicioasa și poate fi ușor confundat. Eu am rupt-o ca să vă arăt la cameră, dar e bine să fim atenți la plantele pe care nu le cunoaștem, pentru că unele pot fi iritante sau toxice. Am mai dat și peste năprasnic. Este o plantă cu o istorie bogată în medicina populară, dar despre ea voi vorbi mai pe larg într-un videoclip viitor. Se pare că lipicioasa nu vrea să se desparte de mine, așa că o duc cu mine. S-a prins dravăn de haine. Am dat și peste minunata urzică galbenă, o plantă pe care n-am trecut-o cu vederea, ci am saltat-o din mers. Despre ea și despre celelalte plante voi vorbi în alte videoclipuri viitoare.
Știți de ce îmbrățișez acest copac? Pentru că uneori nu ai nevoie de cuvinte, ci doar de liniștea aceea care îți amintește că faci parte din natură. Mă cheamă natura și eu vin. Probabil ați mai văzut la mine această apropiere de natură și în videoclipul despre spâns, acel moment de reconectare, de împământare, de întoarcere la ceva simplu și viu. Și iată, natura mi-a trimis din nou darurile ei. Am plecat în pădure după lipicioasă, iar sufletul meu s-a întors acasă cu liniște, verde și recoltă. Din liniștea pădurii, direct în bucătărie, unde lipicioasa își continuă povestea ei și se transformă într-o băutură enzimatică plină de viață. Și înainte să o transform în băutură, gust direct din planta proaspătă, verde și vie, exact așa cum vine din natură. Are gust de verde, iarbă, curat, ușor sălbatic, de parcă pădurea a rămas vie în frunza asta. O mărunțesc bine înainte să o pun în apă, pentru ca enzimele, clorofila și proprietățile plantei să se poată dispersa cât mai bine în această băutură enzimatică. Frunză cu frunză, natura ajunge aici, în sticla asta plină de verde și prospețime. Această băutură enzimatică nu este un ceai, nu implică căldură, nu implică fierbere. Este sucul viu al plantei, cu enzimele intacte, cu clorofila activă, exact cum a gândit natura. Căldura distruge o parte din ce e mai valoros. Noi nu vrem asta. Iar acum, după ce am umplut-o bine, o las să se odihnească peste noapte, la rece, în frigider, într-o sticlă de sticlă, timp în care apa va prelua încet tot ce are planta mai viu și mai valoros. Același preparat sau un ceai mai concentrat din lipicioasă poate fi folosit și extern, comprese pentru pielea iritată, sensibilă, cu roșat sau mâncărime, clătiri pentru păr. Eu am pe canal videoclipuri despre șampoane naturale și maceratele mele din grădine, toate făcute din plante crescute și culese de mine. Le găsiți în descriere. Lipicioasa se integrează perfect în orice rutină naturală de îngrijire. Revin la băutura enzimatică, care după 12 ore are o culoare verde, dar nu siderată, mai degrabă ca un ceai ușor, clar, în care planta mărunțită și-a lăsat încet esența în apă. E o infuzie vie, crudă, în care se simte natura așa cum este ea, neprelucrată de foc, doar de timp și răbdare. Se bea încet, cu înghițituri mici, ca să poți simți fiecare notă vegetală, prospețimea ei subtilă, care se deschide treptat în gură, când această băutură enzimatică o ții în gură, o plimbi încet. Nu este doar o simplă înghițire. Sub limbă există o zonă foarte bogată în vase de sânge, iar o parte din compușii activi ai plantei pot fi absorbiți mai rapid în organism pe această cale, înainte să ajungă în procesul normal de digestie. De aceea, unele persoane țin lichidul câteva secunde în gură, ca și mine, pentru a-i simți mai bine aroma și pentru a permite un contact mai direct cu mucoasa bucală. La fel,
se face și cu unele pudre de plante, care sunt ținute sub limbă pentru absorbție sublinguală mai rapidă. În același timp, gustul se deschide treptat, iar experiența devine una mai conștientă, nu grăbită. Acum trecem la o altă formă, la un alt preparat, capsule. Am ales 4 plante uscate, fiecare cu rolul ei, toate lucrând împreună spre același scop, detoxifierea limfei și susținerea organismului. Lipicioasa, drenaj limfatic, detoxifiere profundă. Frunzele de păpădie, ficat, bilă diuretică blândă. Am un videoclip dedicat păpădiei, de fapt 2, filmat primăvara de vreme, când nu dăduse încă boboși de floare și am recoltat frunzele. Îl găsiți, acest videoclip, în descriere. Urzica vie conține fier, minerale și este antiinflamator, dar și despre acesta am un videoclip în detaliu pe canal. Și coada calului conține siliciu pentru oase și rinichi. Despre ea voi face un videoclip special. Merită toată atenția noastră. Este o plantă extraordinară. Priviți, cântăresc fiecare plantă pe rând, pentru că vreau să știu exact cât folosesc din fiecare. Precizia este importantă, mai ales când prepar capsule din plante, unde echilibrul dintre ingrediente contează mult. Fiecare gram are rolul lui și influențează compoziția finală, așa că nu las lucrurile la întâmplare. Este un proces atent, aproape ca o mică formulă naturală, în care îmbin plantele astfel încât să obțin un amestec cât mai bine dozat și corect. După ce le cântăresc pe rând, macin fiecare plantă separat pentru a păstra controlul asupra fiecărui ingredient. În felul acesta, fiecare plantă își păstrează identitatea și pot ajusta exact proporțiile înainte de amestec. Măcinarea separată mă ajută să obțin o granulație uniformă pentru fiecare în parte și să evit orice dezechilibru în combinația finală, mai ales când pregătesc capsulele. Și apoi cern. Fiecare plantă o cern pentru a obține o pulbere uniformă și curată, potrivită pentru capsule. Uite ce frumos! Straturi verde, de galben, de gri verzui. Fiecare culoare spune ceva despre planta din care vine. Lipicioasa aduce verdele ei curat, păpădia un galben verzui cald, urzica verde intens, coada calului un verde gri, gălbui, fin ca praful de stele. Amestec toate pudrele împreună cu lingura până când nu mai văd straturile separate. Această pudră verde concentrată va intra în capsule. Aparatul de făcut capsule vine într-o cutie simplă, dar foarte utilă, chiar cu detalii cum să faci capsulele. Este un dispozitiv care mă ajută să umplu capsulele uniform, fără pierderi și cu dozaj constant, astfel încât fiecare capsulă să conțină aceeași cantitate de pulbere din plantele pregătite. Aici am capsulele vegetale pe care le folosesc. Aceste capsule de origine vegetale sunt o alternativă mai blândă față de cele din gelatină animală. Le prefer tocmai pentru că sunt mai ușor de tolerat, mai ales pentru persoane cu sensibilitate gastrică. În unele cazuri, capsulele din gelatină pot fi mai greu de suportat de către cei care au gastrită
sau un stomac mai sensibil, în timp ce capsulele vegetale sunt mai neutre și mai prietenoase cu sistemul digestiv. În plus, sunt potrivite și pentru cei care evită produsele de origine animală, fără să compromită calitatea sau eficiența preparatului din interior. Organizez capsulele pe două părți, ca să lucrez ordonat și mai eficient. În partea dreaptă a aparatului pun capacele, iar în stânga așez corpurile capsulelor. În felul acesta totul este pregătit în oglindă și pot lucra pas cu pas. Nu le introduc complet în aparat, ci le las ușor ridicate, vizibile la suprafață, astfel încât să pot vedea clar unde am așezat deja capsula și unde mai trebuie completat, pentru un control precis și un lucru cât mai ordonat. Dacă toate sunt la îndemână și totul este bine organizat, lucrul merge cu spor și foarte repede, fără întreruperi și fără confuzii. Între timp, să vorbim despre acest dar al naturii pentru curățare, echilibru și vitalitate. Lipicioasa Galium aparine este o plantă sălbatică cu o istorie veche în medicina populară, fiind menționată și apreciată și de Maria Treben pentru proprietățile ei blânde de susținere a organismului și de curățare naturală. În primul rând, susține drenajul limfatic, ajutând la mobilizarea și eliminarea excesului de lichide și a toxinelor din țesuturi. De asemenea, are un efect de detoxifiere profundă, contribuind la curățarea organismului în mod natural. Este considerată un sprijin blând pentru ficat și rinichi, susținând funcțiile de filtrare și eliminare. În plus, are proprietăți antiinflamatoare, fiind folosită tradițional pentru a calma procesele inflamatorii din corp și pentru a susține echilibrul general al organismului. Pun capsulele într-un borcan curat cu etichetă scrisă de mână. Scriu ce plante conține, data preparării. Un borcan simplu, o etichetă sinceră, fără coduri de bare, fără termeni și fără complicații. Eu iau câte 2 capsule de 2 ori pe zi, ca parte din rutina mea zilnică cu aceste plante. Dar trebuie să vă spun ceva cu toată responsabilitatea. Aceste capsule nu înlocuiesc niciun tratament medical. Ele sunt un sprijin natural, un complement pentru un stil de viață sănătos. Dacă ai o afecțiune diagnosticată, consultă întotdeauna medicul tău. Noi lucrăm cu natura, nu împotriva medicinei. Din aceeași lipicioasă proaspătă, voi face în curând o tinctură. Afară, în natură, cu sunetul păsărilor și cu alte plante alături. O să vedeți în episodul următor. Și dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să-l distribuiți, să-i dați like și dacă nu v-ați abonat, să o faceți. Mă ajută enorm. Dar nu în ultimul rând, din inimă vă doresc sănătate, că este darul cel mai de preț dintre toate. Sănătate!